pe care doamna primar Liauguța le-a avut din primele zile când s-a instalat în primăria Craiova. În anul 2012, în luna iunie, s-a dispus de către doamna primar retrasarea tuturor pistelor de biciclete existente în orașul Craiova, în special cele din Parcul Romanesc. În decursul anilor 2013-2014 au continuat proiecte europene pe diverse artere. Unele sunt, de fapt, toate sunt în curs de execuție. Unul din ele este aproape de finalitate, Bulevardul Caracal. Urmează Bulevardul Râului și Bulevardul Calea București. Bulevardul Calea București, pe tronsonul dintre Universitate și pasajul Electroputere, va avea pe ambele sensuri piste de biciclete pe proiectul Dezvoltarea Transportului Ecologic în municipiul Craiova. În continuare, pe Bulevardul Râului, pe proiectul Reabilitarea Infrastructurii Rutiere pe relația Nord-Sud-Est, deja se lucrează la pistele de biciclete. Cine a avut drum pe acolo a observat. Sunt în mare parte trasate, au fost montate bordurile pe o bună bucată de pistă și până la jumătatea anului viitor va fi finalizată și această lucrare în strada Râului. Pe Bulevardul Caracal, ele sunt aproape finalizate și probabil că în săptămânile următoare va fi și predat Bulevardul în sine cu pistele de biciclete în municipiul Craiova. Ceea ce este foarte important în ceea ce se întâmplă astăzi este viziunea actualei conduceri a primăriei, în speța doamnei primar, vis-a-vis de ceea ce se întâmplă cu dezvoltarea orașului Craiova. La ora asta sunt în faze de licitație, într-un stadiu destul de avansat, tema de proiectare pentru PUG-ul orașului. Așa cum știți, în cursul anului 2015, actualul PUG al orașului expiră, urmează să se proiecteze un PUG al orașului, la care noi am luat hotărârea ca acest PUG să fie un PUG adevărat, un PUG modern, nu ca vechiul PUG care nu a fost decât o prelungire a PUG-ului anterior, care la rândul lui e o prelungire a unui PUG din epoca comunistă. PUG-ul orașului va fi un PUG modern, un PUG care va permite un concept despre dezvoltarea orașului pe termen lung. Conceptul va avea în el și partea de mobilitate, partea de fluidizare a traficului, iar aceste proiecte, cel de astăzi, și mă refer și la întâlnirea care a fost ieri de planul de mobilitate a traficului, sunt date obligatorii pentru PUC. În acest fel o să vedeți că nu o să mai avem niciodată situația de a face o investiție discutabilă, criticabilă, vis-a-vis de funcționalitatea ei, ci nu o să avem decât investiții coerente, care una în continuarea celelalte vor duce la închiderea unui flux, a unui inel, a unui circuit de circulație. Acele linii pe care le trasează PUG-ul, care la rândul lui are la bază aceste planuri, fac ca dezvoltarea orașului să nu fie dependentă de opiniile unei persoane sau unui grup de persoane, ci de opiniile unor specialiști care au studiat profund necesitățile orașului și care la finalitatea proiectelor își demonstrează cu prisosință utilitatea. Nu pot decât să salut inițiativa domnului director și așteptăm cu mult interes
rezultatele pentru a le cuprinde în planul urbanism. Vă mulțumesc și vă rog să transmiteți mulțumirile noastre, însemnând și a unui grup pe care îl vedeți destul de numeros de utilizatori de biciclete din orașul Craiova către doamna primar și pentru această viziune sustenabilă a dezvoltării orașului Craiova. Și doresc să vă mai spun că realizarea acestui master plan înseamnă așezarea Craiovei printre primele 9 orașe din România și conceptele anterioare corelate au făcut Craiova să fie apreciat ca unul dintre singurele orașe din România pretabile pentru a deveni orașe inteligente. Toate datorită acestei viziuni corelate pentru o dezvoltare durabilă. Vă mulțumesc încă o dată foarte mult pentru prilejul de a pune împreună administrația locală și societatea civilă pentru un scop comun, un oraș european, Craiova.